Salut și bun venit la un nou episod de Farming Simulator 15 pe Barbă Neagră. Vă place intro-ul ăsta cinematografic, așa ce l-am făcut cinematic, așa? Brăbășilor, suntem pe alb și suntem singuri de data asta, așa că va trebui să apelăm puțin la cosplay și vom folosi JCB-ul ăsta. Avem două terenuri aici noi făcute de domnul Alin și de unul cu echipier pe care îl avem în echipă. Avem acolo semințele, deci putem să ne ducem să dăm refil, avem o greutate și cu tractorul ăsta, grostarul, va trebui să mergem să ducem atât plugul ăsta cât și celălalt. Terenurile astea sunt terminate, doar că Alin cred că mai trebuia aici, vroia el să unească, să facă aici drept. Ei bine, vom face noi, dar nu acum. Până una alta, hai să mutăm și noi agrăstarul de aici. O să-l mut un pic. Apropo, în episodul ăsta o să vă povestesc cum mi s-au furat mie două laptopuri. Nu mai știu dacă am mai zis povestea asta până acum, nu cred, că de obicei nu obișnuiesc să povestesc lucruri în gameplay-uri, ci vorbim despre joc. De data asta aleg să fac asta pentru că Cristi vrea să-și cumpere un... Opa, stai, ne-a luat-o... Ah, damn it! Cristi vrea să-și achiziționeze un nou laptop, așa că îl vom speria puțin cu ceea ce se poate întâmpla dacă ești fericitul deținător a unui laptop. Trebuie să luăm până una alta asemănătoare și să o cuplăm la acest JCB absolut infect cu care s-a folosit Alin să facă aici. Terenurile astea, e o grămadă de muncă să le face, apropo. El știe și cu, se știe și cu GPS-ul. Uite asta cât de frumos e, absolut minunat. Și o parcelă făcută și semănată. Nu mai am deloc aproape în asta cu sămânță. O să-i dăm un refil și totodată cât așteptăm, selectăm și noi grâu. Unde e și măi? Uite aici, grâul. O să punem grâu. Nu știu de ce, dar o să punem grâu. Deci, abar n-am nici eu. Bun. Să vedem dacă ne bate și cosplay-ul de data asta, deși nu cred, sunt pornit pe el. Facem test. Nu facem niciun test, apropo, nu. De asemenea, pe lângă povestioară, o să facem și un mic anunț, după care toată lumea o să mă urească, dar trebuie să-l facem. Click dreapta și dăm un Calculate Current Field Edge Path. Ok, l-avem cât de cât calculat? L-avem cât de cât calculat, măi. Bun. Îi dăm aici, calculate, așa. Field age number. Îi dăm un nume. Nu, stai. Pac. Îi dăm aici un plus. Override. Yes. Și aici selectăm un fertilizer and seeding. Aici greșeam că tot timpul selectam field work. Adică ăsta și nu merge. Fertilizer and seeding. După aia ne ducem pe tabul ăsta. Dăm la... Selectăm field-ul 1, stai, nu, aici punem așa, field-ul 1, starting corner, suntem pe nord, nu, stai un pic, pe ce suntem noi aici? Noi suntem pe sud-est? Ia, yeah. South-east vrem noi, south-east, the direction north, ok, băgăm și headland, face, nu, invers, și face de două ori. Nu. Hai de trei. Face de trei ori asta. După care, sau să facă drept. Nu, fuck it. Hai să facă pe rotund și pornim așa. Îi dăm un... îi dăm o recalculare. După care, drive course. Hai să vedem dacă ne-am descurcat, oameni buni. Absolut perfect. Uite ce textură ciudată când pune chestia aia jos. Ok, asta n-am mai văzut până acum. Bun. Trebuie să luăm acum acele două pluguri cu agrostarul și să le ducem în bază, pentru că nu ne mai trebuie. O să rămânem cu greutatea aia care o să venim să o luăm noi cu ceva eventual. Nu știu, mă gândesc, mai avem un tractor acolo. E puțină dezordine, că am jucat mai devreme. Prima dată o să încep cu anunțul și anume, oameni buni, trebuie să schimbăm oarecum modalitatea de a juca cu noi. Pe lângă jocul cumpărat, DLC-ul, JCB cumpărat și modurile cu care, bineînțeles, jucăm noi, care asta reprezintă partea tehnică, ca să putem să avem compatibilitate între jocuri, bineînțeles, trebuie neapărat să mai adăugăm și un criteriu de vârstă, adică un minim de major. Apoi, dacă n-ai neapărat 18 ani, cel puțin, și ai 12 ani, dar tu te comporți ca unul mai matur și noi nu ne dăm seama, atunci e câștigul tău. Dar ceea ce vreau să spun e că nu trebuie neapărat să ai pe buletin 18 ani, ci trebuie să te comporți ca altare. Vă dau seama că acum toată lumea zice că nu, că eu am 12, dar de fapt mă comport ca unul de 30. Deci, care e ideea? Oamenilor, trebuie să știți să jucați jocul ăsta. Dacă nu știți să jucați jocul ăsta, n-avem cum să jucăm împreună. Pentru că nici eu, nici Alin, nici Cristi nu avem timp și răbdare pentru a explica să-l jucăm. Unul la mână, doi la mână,
dacă noi vorbim de exemplu despre domnia lui Ceaușescu și anii lui de, nu, domnia lui Mihai Viteazu și anii de comunism ai lui Ceaușescu și voi vorbiți despre Disneyland, atunci nici asta nu e bine, nu zic e ceva de rău și mie îmi place Disneyland-ul și Disney-ul în general, doar că sunt lucruri care, știi, adică nu ne coordonăm. Plus de alta, dacă eu iau de exemplu semănătoarea, e clar că altcineva trebuie să vină cu spreaderul, da, ca să fertilizeze. Și sunt niște chestii care ne înțelegem așa pur și simplu. Farming Simulator-ul noi îl jucăm de mult, da? Și nu ne așteptăm ca toată lumea să-l joace cum jucăm noi. Dar și noi, tot prin canalul ăsta Barbă Neagră ne-am cunoscut și fiindcă am clicuit când ne-am jucat, adică ne înțelegem și nu ne stresăm unul pe celălalt, atunci am tot continuat să jucăm. Înțelegeți care sunt criteriile mele și de ce vreau să fac eu chestia asta? Pentru că noi jucăm jocul ăsta de relaxare. Eu am început jocul ăsta singur, după care l-am cunoscut pe Alin tot prin canalul ăsta, pentru că am văzut că se pricepe și cum și eu cred că îl joc destul de ok, am putut să colaborăm și să jucăm împreună, da? După care a venit și Tanu, după care au venit și alții, inclusiv Cristi. Și pe ei menționez pentru că cu ei am jucat cel mai mult, știi? Adică au fost cei mai longevivi în seria asta. Așa că, cum v-am zis, dacă voi aveți 12 ani, dar aveți idei similare cu ale noastre și jucați jocul bine, da? Atunci, logic, mai ajutăm și noi, gen, unde e, eu știu, semănătoarea aia și noi, eu nu știu pe unde am pus-o, dar tu nu vrei neapărat să te duci sau să presupui că e în garaj sau unde vând grânele pe harta asta, că eu n-am mai jucat pe aia. Nu e nicio problemă, am făcut asta, m-a ajutat asta. Dar chestii de bază la joc, vă dați seama că nu avem timp și răbdare pentru a le explica, da? Așa că trebuie să introducem și criteriul ăsta de vârstă, cel puțin major, să ne înțelegem și noi cât de cât. Am terminat școala de ceva vreme, așa că vă dați seama că avem un alt tip de gândire, logic, nu? Și vrem să jucăm cu oameni care au o gândire similară. Nu interzicem absolut deloc accesul la server sau chestii, în niciun caz. Doar că, na, noi jucăm jocul ăsta de distracție. Eu, contrar la ce cred mulți despre așa zis și YouTuber, nu mă consider YouTuber. Eu joc jocul ăsta ca să mă relaxez. Chiar zicea cineva, mai bagă, nu știu ce, că primești view-uri multe. Dar nu-mi pasă. Dacă eu vreau să joc farming, frățioare, farming, joc. Nu contează câte views-uri primesc. Dacă vrei să te uiți, apreciez. Dacă nu vrei să te uiți, apreciez la fel de mult, dar puțin mai puțin, știi? Da. Hai să o lăsăm doar așa. Dacă vrei să te uiți, apreciez și atâta. Restul nu e treaba mea. Bun. Acum că am încheiat cu micul anunț. Stai așa, unde duc ăsta? Eu cred că ar trebui să-l las pe ăsta în bază. Să mergem un pic la Forestry, să vă arăt care e statusul pe acolo. Pentru că noi data trecută am vândut foarte multe lemne și atunci când am jucat cu Tana am avut foarte multe lemne. Am cumpărat și New Holland ăsta plus JCB-ul ăla mic, care are și un căpătâi de scos rădăcinile. Ceea ce e absolut super. De asemenea, aici nu prea mai avem copaci, restul sunt pe margini și mie că dacă îi tai cad în jos, așa că o să tăiem copaci acolo jos. Voi lua remorca asta și o să fac activitățile astea de forestry povestindu-vă despre cum mi s-a furat mie laptopul. Cele două. Ăsta care l-am acum e al treilea și bineînțeles am și un desktop, că na, fără desktop aș fi mort, dar mi-a trebuit la un timp, la un moment dat, foarte mult laptop și lucram într-un timp foarte mult pe laptop, pentru că în anii de facultate eu începusem foarte serios să fac animații pentru alții, pentru YouTuber mari din afară și nu eram înainte cu desenele. Acum eu înainte făceam doar animații, știi? Eram pasionat de chestia asta, câștigam și un bănuț, eram deja mărișor și ne-a trebuit să-mi câștig și o bănișorii mei și ăsta era jobul meu, da? În pauzele de la facultate, pentru că la facultate ai uneori ferestre între ore și de 4 ore. Stăteam în mașină, o parcam frumos undeva în fața facultății, stăteam în mașină, muream de cal și animam de zor. Așa învățam, așa îmi câștigam și banii și făceam naveta vreo 40 de km în fiecare zi. Mă rog, o chestie asta. Deci ce trebuie voi să înțelegeți e că mie îmi trebuia laptopul neapărat, deci eu nu puteam să lucrez de acasă, că eu veneam seara acasă, mă culcam, mă trezeam și plecam din nou, iar o zi de plecat, știi, adică eram plecat de acasă toată ziua. Deci laptopul era practic sursa mea de shawarma și de chiloți. Deci eu dacă nu aveam laptopul să fac bani, nu aveam chiloți, mă înțelegi ceva de genul ăsta.
Sper că detectați anumite glume, da? Bun, bun, bun. Unul din laptopuri am dat, și acum vă spun off-ul meu, nu că ar fi o laudă sau ceva, în niciun caz, în niciun caz, dădusem 30 de milioane pe el și, da, la vremea era cu milioane, și a fost niște bani munciți foarte dificil, foarte greu și din cauza asta mi-a părut extrem de rău. Pe el avem proiecte în desfășurare, deci avem animații la care lucram, animații la care... stai să închidem asta. La care lucrasem, deja aveam o animație la care lucrasem de o lună jumate. Dacă nu știți, animațiile necesită foarte mult timp. O animație de 3 minute poate să dureze și 3 luni de zile. Bun. Și pe lângă valoarea laptopului, bineînțeles, aveam și valoare în muncă, care era, bineînțeles, stocată în laptop. Ok. Într-o zi am plecat de la facultate și m-am întâlnit cu un prieten care tocmai venise, avea o cameră de, nu, da, o jantă de bicicletă de luat din oraș, de la reparat, și întâmplarea a făcuse că mai erau alți doi prieteni prin preajmă. Așa că toți patru ne-am pus în mașină și într-o fereastră de-a mea de ore ne-am dus, bineînțeles, la parc. Adică în parc. Ne-am dus în parc să luăm aer liber. Bun. În parc, ajuns și în parcarea parcului, parcare special amenajată, da, cu locuri de parcare, frumos, deci parcare special amenajată, prin care oamenii treceau. Am oprit mașina acolo și ne-am dus în parc, unde am stat 40 de minute. Când am stat în parc, apropo, ora la care noi ne-am fost, a fost 2:30 ziua, în amiaza mare, iar în parcare mai erau parcate și alte mașini, nu eram doar eu de nebun, ba mai mult eu am parcat fix lângă alta, da? De obicei nu parchez lângă altele, parchez mai singuratic, așa, pentru că mie, că atunci când pleacă de parcare să nu fie, nu știu, vreo blondină la volan și să-mi strice puțin vopseaua, dar de data asta chiar am parcat lângă altă mașină. Bun! Opa, ce se întâmplă cu metri? Opa, opa, opa. Și am plecat în parc. În ziua aia eu am fost mai cretin ca de obicei. Deci eu de obicei sunt cretin, dar în ziua aia am fost cel mai cretin din lume, pentru că odată parcat eu mi-am lăsat portofelul în mașină. Mi-am lăsat portofelul în mașină și într-adevăr era vizibil de afară. Deci dacă tu treceai pe lângă mașină și te uitai insistent în mașină, vedeai portofelul meu acolo. Bun, în care aveam buletin, apropo, car, toate treburile. Alea. În spatele banchetei din spate... În spatele, ok, bun. Există un suport deasupra la portbagaj. Mașina mea e un hatchback, asta înseamnă că haionul din spate se desface. Ei bine, eu acolo sus am avut un rucsac în care țineam laptopul ăsta. Eu laptopul ăsta îl luam în fiecare zi la mine, oriunde mă duceam, laptopul ăsta era la mine. Mă duceam la WC-ul în Kaufland, era la WC-ul în Kaufland cu mine. Bun. L-am lăsat în mașină zile întregi. Toată ziua când eram la facultate, în parcarea facultății, n-am pățit niciodată nimic. Ținând cont că sunt foarte mulți studenți, chestii trebuie, mă, nimic niciodată n-am pățit. Bun, aici parc, alea. Și ne-am dus în parc. Când am venit, mașina a fost spartă. Geamul, bineînțeles, spart, care m-a costat, apropo, 3 milioane jumate să-l schimb. Și mașina de lângă mine a fost și ea spartă. Deci când au venit, au spart două mașini, dintre care una a fost a mea. Pe lângă... Am apreciat totuși că mi-a lăsat portofelul. Deci mi-a lăsat portofelul și tot ce aveam în el. Mi-a luat doar banii, care au fost și aia vreo câteva milioane. Așa că am avut pagubă de vreo, în total, de vreo 40 de milioane. Și mi-a luat și, bineînțeles, laptopul, care nu înțeleg cum s-au gândit ei să-l ia, pentru că era băgat într-un rucsac și era în spate, iar ușa din spate la mașină nu era deschisă. Deci doar o singură ușă, cea din dreapta la mașină, a fost deschisă și au spart geamul, au deschis ușa, au intrat, au cotrobăit și au avut timp, bineînțeles, să-mi scoată tot din portofel, fiindcă buletinul și toate cele erau împrăștiate pe acolo, prin mașină, alături de cioburi, chestii alea, da? Bun. Și mi-au furat oamenii absolut tot. Adică țiganii, au fost niște țigani copii, pe care toată lumea îi știe, dar polițiștii nu le fac nimic pentru că le e absolut frică. Așa e prin Craiova. Deci e multă mafie, fie că-ți place, fie că nu. Am crescut în Craiova și știu cum e. Așa că poți să fii de acord cu mine, poți să nu fii, eu am pățit-o și nu odată. Așa că se la fucking vi. Am chemat, bineînțeles, poliția, ne-a luat atât mie cât și prietenul meu amprente să le elimine, bineînțeles, după ce le... Că, na, când ia amprente pe mașină, găsește mai multe. Și ale tale, și ale bunicii tale, și știi, mai multe.
n-a găsit decât amprentele noastre, pe care, bineînțeles, le-a eliminat și polițistul tot pe mine m-a mustrat după aia, mă rog, verbal, cum că, de ce am parcat acolo, că eu nu știu că acolo sunt foarte multe, se întâmplă jafuri chiar și din 5 în 5 minute. Deci el știind chestia asta n-a făcut nimic, dar m-a mustrat pe mine fiindcă eu am parcat ilegal, am parcat ca un cretin într-o parcare special amenajată la gura unui parc. Deci, ce? Adică ce? Și foarte greu și chestii, nu mai zic că banii din portofel erau pentru plătirea unei facturi și chestii și a fost niște momente dificile, să nu mai zic de proiecte și planul date peste cap cu oameni din afară care vă dați seama cum să explici omului, stai că eu trăiesc în România, la mine e mai greu că știi că noi ne furăm, noi suntem, o lăsăm așa că după aia mă supăr. Asta a fost primul laptop al meu furat și laptopul meu de suflet cel mai scump. A trecut o perioadă, mi-am luat un desktop, mă rog, am făcut mai multă muncă de acasă, am lăsat-o mai slăbus cu muncile, mai nasol, mai alea. A intervenit după aia o perioadă în care iar am luat foarte mult de muncă, mi-a trebuit neapărat un laptop, tot așa eram toată ziua plecat de acasă, tot așa, cu leo facultate și toate treburile. Nasol despre mine, mi-am luat alt laptop, ceva mai ieftin, ceva care să-și facă treaba, mă rog, funcționa. La două săptămâni, deci două fucking săptămâni în care l-am folosit foarte puțin, deci nu aveam toate programele instalate pe el, a trebuit să plec la mare cu prietena mea. Și chiar în timpul ăla lucram la un proiect, de animație în care eu săptămânal făceam o serie de animații pentru un YouTuber tot așa mare din afară. Puteți să-l căutați pe YouTube, se numește Aviator Gaming, Aviator Gaming. Da? Aia așa scrie, Aviator Gaming și îl găsești. Pentru individul ăsta eu făceam animații săptămânale, era foarte mult de muncă și din cauza asta el avea un program, logic, sute de mii de abonați, adică nu putea să dezamăgească și fiindcă eram eu la mare. Așa că am luat laptopul cu mine, mai aveam de lucrat o zi jumate la un proiect, la o animație, hai să nu mai zicem proiect că sună prea pompos, și am zis, băi, uite, ajung eu în seara care trebuia să ajung la mare, eu trebuia să predau animația. Și fiindcă ei sunt decalați cu timpul, practic la noi când era dimineața, la ei era seara, așa că aș fi avut timp. Bun, mă duc la mare, am găsit o cazare foarte bună, la un preț convenabil și foarte... condiții foarte bune, vreau să stăm acolo era o garsonieră și vreau să stăm 3 zile acolo, am vorbit cu individul care lucra și el, nu știu, pe undeva prin ceva cu armată, ceva cu vase, habar n-am, ceva de genul ăsta. Bun, ne-a dat cheile frumos, condiții excelente, preț foarte convenabil, ușe metalică la intrare. Ce vrei mai mult? M-am pus și eu. Ne-am dus și noi frumos el pe plajă, am văzut plaja, uite plaja, alea toată ziua, deci vă dați seama că am avut mașina parcată în fața blocului și tot ce am avut noi necesar am luat în cameră, inclusiv laptopul meu care a fost pus pe un birou și omul avea și internet, că ăsta a fost un criteriu, pentru că nu toate motelurile și hotelurile pe care... care erau pe acolo au. Chiar dacă zic la toate, da, avem internet, n-au decât jos la intrare și ăla vai de mama lui, știi? Și dacă au niște rutere cu wireless și împrăștie wireless-ul ăla prin tot hotelul și toți iau din el, nici de cum să abloadez eu un giga de video, știi? Deci în niciun caz n-ar fi funcționat. Așa că eu trebuia să găsesc ceva să funcționeze pentru nevoile mele. Bun și făcut. Am venit după aia acasă, bineînțeles laptopul și toate cele acasă și m-am pus pe treabă. În noaptea am terminat proiectul, după aia m-am culcat noaptea târziu, foarte obosit, am terminat proiectul, l-am trimis omului, toată lumea e fericită, am terminat. A doua zi, hai să ne relaxăm cu adevărat și ne-am dus și noi, bineînțeles, pe plaje și toate treburile, da? Bun. Când ne-am întors după amiază acasă, toate sunt bune și frumoase, toate sunt la locul lor. După aia am mai plecat și seara, hai să ne plimbăm și noi puțin. Am plecat și seara, e bine, am plecat pentru fix două ore și jumătate. Când ne-am întors acasă, ușa închisă, geamul închis, deci ușa închisă, un cuiat, geamul închis, mă, totul era nicio urmă, deci era exact cum am lăsat noi. În afară că laptopul meu și mouse-ul
Nu și mouse-ul, că mouse-ul l-am, doar că nu mai am receiver-ul, că a fost wireless. Laptopul meu nu mai era acolo. La fel și încărcătorul laptopului luat, un parfum care era îmbrăcat, era pus așa în cadou, că mi-l făcuse cadou prietena mea. În rest, deci astea erau lipsurile, atât. Nu era cotrobăit prin genți, nu era cotrobăit prin dulap, nu era absolut nimic. A, da, și o gentuță lipsă. Prietena mea avea o gentuță și de asta, micuță de umăr și a fost lăsată lângă laptop. Eu tot tai lemne pe aici. Și o să ne întindem puțin cu episodul ăsta să vă termin și povestea asta. Și, dar, deci atât, a fost atât, deci era în zona crebusculară, frățioare, uite că a și terminat ăla. Totul nemișcat și mă întrebam, wow, pe unde ai intrat, știi? Logic că primul lucru care te gândești e clară, individul care ne-a închiriat a avut o dublă cheie, a venit omul știind în prealabil că mie îmi trebuia internet, spunându-i că am un proiect de terminat, da? O altă greșeală de-a mea. A venit, logic, presupunând că, adică știind că am laptop și că lucrez și chestii și treburi și alea, a venit și a luat laptopul, știi? Și tot încărcător frumușel alea. Bun. Și ce-a mai luat el, ce-a mai avut la îndemână, doar că și parfumul pe care l-a luat era pe dulap pus și era îmbrăcat într-o hârtie de cadou. Deci nu știai că acolo e parfum, știi? Iar hârtia de cadou nu era tocmai special împachetată, că era despachetată. Deci omul s-a mai uitat prin cameră și a observat și chestia, adică a avut timp de lucrurile astea, știi? Bun. Bineînțeles, asta s-a întâmplat seara, era 11 noaptea, ceva de genul ăsta. Hai să vedem dacă reușesc eu să ies cu pomul ăsta de aici. Slabe șanse, frățioare. Am, la ora aia, bineînțeles, am sunat la poliție. Primul lucru care a fost să-l sun pe owner, da? Pe cel care deținea apartamentul, pentru că, logic, e apartamentul lui și fiind și ușa și geamul neforțate, nici mizerie pe jos n-aveam, deci pe cuvânt. Așa m-am gândit că, băi, logic, ori ăsta a intrat, ori îl vedem după voce, să vedem ce zice, chestii trebuie. Îl sun și chestii, omul dormea, speriat și el, că vai de mine ce s-a întâmplat. Eu foarte revoltat, bănuindu-l din prima, știi, adică asta e. Și acum, sincer, îl bănuiesc, dar vă spun într-un moment cum s-a terminat toată treaba. Și, mă rog, i-am zis, băi, eu sun la poliție. Și el a zis, sună, normal, adică, vai de mine, s-a întâmplat o nenorocire, vin și eu acolo, aoleu, aoleu. Bun, am sunat și la poliție, am așteptat, bineînțeles, buimaci și chestii, da, tremurați, alea, că vai de mine ce s-a întâmplat, da? Bun. Sun la poliție, vin doi polițiști, constată, asta face poliția, când vine, constată, adică ce s-a întâmplat, alea, spunem noi poveștea, bun, ne vom duce la poliție, alea. Să vă prezentați mâine la poliție, dăm și noi niște declarații, am luat și am făcut și declarațiile pe loc, bineînțeles, acolo, ca toate. Deci, căcaturi de birocrație, nimic de așa, știi, nu să se uite, nu, na. După asta a venit unul de la investigări și să ia butucul de la ușă, să vadă dacă a fost forțat butucul și dacă s-a folosit o cheie duplicat sau o cheie originală. O cheie duplicat, din câte am înțeles, nu e tocmai făcută exact după original și îți face niște zgârieturi pe butuc, astfel încât ei le pot detecta și pot să vadă dacă s-a folosit o cheie duplicat sau nu. Și a scos butucul la ușă. Nu-i logică, trebuia totuși să stăm acolo. După ce s-a terminat toată treaba asta, s-a făcut, era 20 ceva, 3 noaptea. Și am dormit, fraților, cu ușa deschisă, adică descuiată, pardon, pentru că noi nu mai aveam butuc la ușă. Bineînțeles, a doua zi, la prima oră, cel care ne închiriase nou apartamentul, adică garsoniera, s-a dus, a luat omul cel mai scump butuc pe care l-a găsit, un butuc care nu merge, nu funcționează cu chei duplicat, mă rog, chestia așa. Noi ne-am dus a doua zi la poliție, alea. Da? Să vedem ce se întâmplă, trebuia să luăm legătura cu un comisar, nu știu ce, trebuia să-i trimit eu niște factura și toate astea, niște informații despre laptop, să vadă dacă poate fi urmărit printr-un nu știu ce cod serial, chestii alea. E serialul ăla Mac al laptopurilor, pentru cei care știți, ăla poate fi urmărit prin web. Deci dacă eu folosesc un laptop la internet, îi poate să urmărească. Poate în cazul că nu le elene, cum polițiștilor de obicei le elene, nu mai poate. Bun. Și așa am rămas, fraților, și fără laptop, și fără gentuță, și fără parfumel. În acea zi, deci noi în ziua aia, știi, ne-am trezit dimineața, ne-am dus la poliție, acolo în Constanța, că acolo eram cazați și am zis, băi,
hai acum să uităm un pic de asta și să ne ducem pe plajă. Să uităm de întâmplarea asta de tot căcatul și să ne ducem pe plajă să ne relaxăm. Bun, mă duc, parchez mașina, mă duc acolo, găsesc o parcare cu mașini. Da, o parcare cu mașini multe. Și parchez lângă o Dacia. Mă, în aceea zi, oameni buni, deci fiți atenți aici, în aceea zi, da? Deci la câteva ore după ce m-am dus la poliție, deci tocmai eram trezit după evenimentul ăsta, că mi s-a furat mie laptopul, da? Bun. Și mă trezesc ca două, așa, și suntem pe plajă. Bun, am parcat mașina, țineți cont, am parcat mașina, stai așa să le descurc pe astea. Am parcat mașina pe un spațiu, era pământ, deci nu era frățioare iarbă verde, era pământ și în fața mea un guard view, după care începea un parc. Deci nici de cum în parc, nici dracu, că doar am mai mers și eu cu mașina, adică aveam oarecare experiență până atunci și acum am peste 160.000 de kilometri la bord, adică mă pot considera un mini, nu expert, ci profesionist în ale conducerii. Pot să le zic că le-am întâlnit cam aproape pe toate. Și aveam o experiență și atunci foarte mare. Așa, parchez mașina în spațiu special amenajat parcărilor și mă duc între alte mașini. Da, și în stânga și dreapta aveam mașini. Bun. Și mergem pe plaje, mă rog, ne bălăcim alea. După, se face după amiază, dacă am stat o porțiune bună de timp acolo, se face după amiază și mă întorc la mașină. Pe tot lotul unde am avut eu mașina parcată, nu mai era nicio mașină și nici a mea. Eu înainte să plec pe plaje, am venit cu ideea și am zis prietenii mele, hai să ne băgăm tot un portbagaj la roata de rezervă. Da? Eu acolo, acum poate nu e bine că zic asta, dar în fine. Acolo obișnuiam să-mi pun lucrurile la roata de rezervă, pățiți cu câteva ore înainte că ni s-a luat laptopul și toate cele, am zis, băi, hai să nu mai riscăm ca să ni se fure și de pe plajă ceva, am zis, hai să băgăm la roata de rezervă tot ce nu ne trebuie. Telefoanele le-am dat pe mut, portofelele le-am pus acolo, am luat decât 20 de lei la noi să ne luăm ceva de băut și ceva de mâncare dacă simțim nevoia. Atât telefoanele cât și portofelele cu date și bani erau, bineînțeles, în mașină la roata de rezervă. Iar noi când am ajuns în parcare, oameni buni, la câteva ore după ce ni s-a întâmplat treaba cu spargerea apartamentului. Și la când am ajuns, mașina nu mai era acolo, nici mașina noastră, nici o altă mașină pe o rază de vreo 100 de metri. Deci am zis că fac crize, fiind în Constanța, niciun ban la noi, niciun act la noi, niciun telefon la noi. Singura salvarea noastră era niște membri ai familiei care erau prin Fetești la mulți kilometri distanță, doar că n-aveam cum să luăm contact, că ar fi venit imediat după noi. Doar că noi n-aveam cum, că n-aveam telefon. Am zis prima dată când i s-a furat și mașina și ca să fim siguri a trebuit să întrebăm la niște magazine de lângă, la o recepție de fapt de hotel, am întrebat ce s-a întâmplat, chestii treburi. Mă rog, din vorbă în vorbă am ajuns la unii care și-ar fi amintit că au venit mașini de ridicat mașini care nu erau parcate corespunzător, da? Bun. Printre care și-a amintit cineva că parcă era și o Fabiuța roșie pe acolo, adică mașina mea. Fiind singura informație care ne-ar fi dus la o salvare, am presupus că, bineînțeles, nici s-a luat mașina pentru că am parcat ilegal, deși unde am parcat eu acolo aș fi jurat pe orice că e legal din moment ce era parcare și toate multe mașini parcate. De obicei nu mă iau după alții dacă sunt parcați, acum fiind în oraș aglomerat și fiind în oraș străin, m-am gândit că, neștiind eu cum stă treaba pe acolo, m-am gândit că e bine, unde sunt mașini parcate multe, acolo e bine de parcat, da? Nu vă luați niciodată după chestia asta. Plus de alta era și spațiu amenajat de parcare. În fine. Deci noi acum presupuneam că mașina asta a fost impounded, luată, bineînțeles, de polițiști, pentru că, de firmele alea, bineînțeles, pentru că am parcat eu ilegal, sau a fost furată tot de țigani, pentru că am o experiență foarte urâtă cu țiganii. Bun. Având singura opțiune, ne-am dus la primul taxi pe care l-am văzut, i-am explicat situația și am zis, frățioare, nu avem niciun ban, asta să vă și eu decât înregistrez aici, holy shit, ne ducem la o jumătate de oră. Bun. Frățioare, nu avem niciun ban, du-ne, te rog, unde se iau mașinile la voi aici în Constanța? Pentru că n-avem nici cea mai vagă idee. Ăla n-a știut, a trebuit să sune, bineînțeles, să afle unde se duc mașinile acolo în Constanța și când se ia, bineînțeles, și ne-a găsit acolo o sursă, zicea o parcare, la ieșire, chestii treburi. I-am zis,
logic, avem portofele și totul, i-am explicat situația. A fost îndeajuns de drăguț încât să ne ducă, ba mai mult. Noi ne-am dus acolo, am văzut mașina mea în parcare, am zis gata, suntem salvați, luăm mașina din parcare, da? Bun. Și ne-am dus la ala și am zis, zim cât costă și dăm mașina. Dar întâi lasă-mă să ajung la mașină, pentru că eu am portofelul în mașină. M-a lăsat omul să intru să-mi iau portofelul, ei bine, eu trebuia să plătesc taxiul. Nu aveam bani în portofel decât pe car, pentru că tot ce aveam țineam pe car tocmai din cauza asta să nu-i se fure. Și am cu taxiul din nou, ne-am dus la primul bancomat, am scos bani, ne-am întors din nou cu taxiul, i-am plătit omului, după care a trebuit să așteptăm, de fapt prietena mea să aștepte, peste o jumătate de oră, cam o oră, în timp ce eu am dat declarație și am plătit, cât credeți, oameni buni, 6 milioane ca să-mi iau mașina înapoi, plus încă două amendă. Deci nu-i de ajuns că am plătit 8 milioane. 8 milioane a fost doar să-mi transporte 3 km mașina de la locul, în ghilimele, ilegal de parcat și spațiul de depozitat la mașini, parcarea furăcioșilor. Am plătit 8 milioane, mi-a dat amendă. Am plătit pe loc 8 milioane, mi-am luat mașina și am plecat. Prietena mea nici n-a avut voie să intre cu mine în aceeași curte unde se țineau mașinile, din motive stupide și cretine, pe care nu le cunosc. Și a trebuit să mă aștepte afară pe trotuar atâta timp, lucru care m-a înfuriat și mai mult. Și n-am putut să intru în posesia mașinii decât până atunci. Am avut, bineînțeles, toate alea au fost în spate, am... Acum trebuie să duc și eu. Remorca asta m-a enervat puțin numai povestindu-vă. Și am intrat în posesia mașinii, nu mai aveam bani absolut deloc în cont. Am fost laptopul furat, frățioare, deci a fost o experiență de neuitat. Astea te călesc în viață, să știi. Experiențele astea te călesc în viață și devii mai înțelept. Devii mai înțelept și data viitoare nu că ai grijă, ești paranoic, frățioare. Adică eu, credeți-mă, când mă duc pe plaje, telefonul meu nu stă în geantă. Telefonul meu stă într-un pachet de șervețele sau într-un pachet de tampoane, ați auzit bine, oameni buni, și băgat sub nisip, din cauza că sunt prea paranoic la treaba asta. Nu vă dați seama că fac chestia asta mereu, dar când mă duc în locuri care nu le cunosc și nu știu cum e lumea de pe acolo, îmi iau câte măsuri de precauție pot eu. Și așa mi s-au furat mie două laptopuri, acum sunt al treilea, am un Lenovo. Primul care l-am avut a fost cel mai scump și cel mai performant. Astea două, ce le-am avut ultima dată, au fost de 15 inci, deci nu au fost chiar atât de scumpe. Alea de 17 sunt implicit și mai scumpe, că sunt mai mari, chestii, treburi, alea. Așa că învățați de la un pățit și nu fiți cretini ca mine, să vă puneți portofelul, să vi lăsați în mașină oriunde ați pleca voi. Și la fel și laptopul, chiar dacă sunteți la hotel sau motel sau oriunde ați fi, băgați-vi-l sub pat. Ori luați la voi, și știu că asta nu e tot timpul o opțiune viabilă, dar dacă nu, băgați-l, oameni buni, sub pat. Asta e cel mai bine și întotdeauna țineți un portofel cu date la voi și niște bani extra. Până data viitoare, bărboșilor, sper că, nu știu, de amuzant, nu știu dacă v-a amuzat poveștile astea, dar cu siguranță sunt interesante. Eu, dacă cineva mi le-ar povesti, aș fi fascinat de tot ghinionul, cât de ghinion s-a într-o singură zi, cât am avut eu atunci de am plătit cu laptop furat toate cele și 8 milioane că mi s-a luat mașina, plus un mini atac de cordă în ghilimele, bineînțeles, când am descoperit că mașina nu e acolo în parcare. Credeam că nu e real, trăiesc într-o poveste, știi? Până data viitoare, bărboșul, nu uita să vă abonați dacă v-a plăcut și un like, este imens apreciat și ne vedem, bineînțeles, în episodul următor. Salut!